Salutare prieteni și bine v-am regăsit în acest nou episod în care vom aborda tematica inteligenței artificiale și a conștiinței umane. Putem privi evoluția inteligenței artificiale ca pe o succesiune de etape critice, de la visul de a crea viața artificială până la rețelele neuronale de astăzi. În antichitate au existat mai multe artefacte care în acea perioadă păreau niște SF-uri, iar geniul mecanic al antichității a generat anumite mecanisme, cum ar fi mecanismul de la Antichitera, automatele lui Heron din Alexandria, statueta care turna vin, ușile de templu automate, gigantul de bronz Talos, golemul din tradiția iudaică și capetele oraculare mecanice din Evul Mediu. Mecanismul de la Antichitera, din Grecia anului 100 înainte de Hristos, este cel mai vechi calculator analogic cunoscut, care prezicea pozițiile Soarelui, ale Lunii și eclipsele cu o precizie uimitoare. Al doilea mecanism erau automatele lui Heron din Alexandria, din secolul I după Hristos, unde existau temple cu uși automate, statuete care turnau vin sau apă, mecanisme cu abur și presiune. Acestea erau primele sisteme automate programabile mecanic. 3. Statueta care turna vin. Din secolul I după Hristos, când se introducea moneda, statuia turna vin în pahar. Acesta este un exemplu de mecanism automat controlat mecanic. 4. Uși de templu automate. Din secolul I după Hristos, în templele lui Heron, ușile se deschideau singure folosind sisteme de sfori, contragreutăți și presiune. Al cincilea mecanism era Talos, gigantul de bronz, păzea insula Creta, plimbându-se de 3 ori pe zi în jurul ei și aruncând cu pietre în inamici. Al șaselea mecanism este golemul din tradiția iudaică, o ființă artificială creată din lut și adusă la viață prin cuvinte sacre, simbol al dorinței umane de a crea viața artificială. Iar al șaptelea mecanism erau capetele oraculare mecanice din Evul Mediu, care sunt dispozitive ce vorbeau prin mecanisme interne folosite pentru divinație și impresionarea mulțimilor. Înainte de circuite au existat miturile. Grecii vorbeau despre Talos, gigantul de bronz construit de Hephaistos pentru a păzi insula Creta. În vasta comoară mitologiei grecești, o figură se remarcă ca un vestitor al inteligenței artificiale și a tutelarilor robotice. Talos, automatul de bronz al Cretei. Făurit de zeul Hephaistos, ierarhul divin și dăruit regelui Minos, Talos nu era o simplă statuie, ci o mașină vie concepută să protejeze insula Creta de invadatori. Descris ca un automat uriaș, Talos patrula neobosit țările insulei, înconjurând Creta de 3 ori pe zi. Forma sa era făcută în întregime din bronz, animată de o singură venă de icor, forța vitală a zeilor. Metoda sa de apărare era atât de nemiloasă cât și de eficientă. Arunca pietre masive spre inamici care se apropiau sau îi îmbrățișa într-o strânsoare arzătoare. Talos nu era doar un războinic, simboliza visul lumii antice de a avea un gardian neîndat și inteligent, un precursor al inteligenței artificiale moderne. Singura sa vulnerabilitate consta în cuiul de bronz, care îi sigila vena plină de icor. Învrăjitoarea Medea l-a îndepărtat cu viclenie, marele automat s-a prăbușit, marcând sfârșitul tragic al primului protector artificial. Aristotel a pus bazele silogismului, prima tentativă de a codifica gândirea umană într-un sistem de reguli. El a pus bazele logice, fără de care inteligența artificială nu ar fi existat astăzi. Deși Aristotel nu și-a imaginat computere sau algoritmi, el a fost primul care a încercat să codifice modul în care funcționează gândirea umană. Aristotel a creat silogismul, un sistem de argumentare logică care permite deducerea unei concluzii din două premise. Exemplu, toți oamenii sunt muritori este premisa, Socrate este un om, premisa, în urmare Socrate este muritor, concluzie. Aceasta este baza sistemelor bazate pe reguli din inteligența artificială. Practic, el a demonstrat că gândirea poate fi structurată după reguli mecanice riguroase. Aristotel a fost obsedat de categorisire, el a împărțit lumea în genuri și specii, încercând să organizeze toată cunoașterea umană. În inteligența artificială modernă, procesul de machine learning, învățarea automată, se bazează exact pe acest principiu, clasificarea datelor în categorii pentru a recunoaște modele. În lucrarea sa Organon,
El a sugerat că dacă putem defini regulile logicii, atunci am putea teoretic să determinăm adevărul în mod automat. Această idee i-a inspirat secole mai târziu pe pionierii informaticii precum Leibniz, care visa la un calculus ratiocinator, o mașină care rezolve dispute prin calcul, și George Boole, a cărei algebră booleană 0 și 1 stă la baza circuitelor computerelor de azi. Dacă Aristotel este bunicul spiritual, tații oficiali ai inteligenței artificiale sunt considerați a fi Alan Turing, care a pus întrebarea pot mașinile să gândească și a creat testul Turing, și John McCarthy, cel care a inventat termenul de inteligență artificială în 1956 la conferința de la Dartmouth. În secolul al XVII-lea, Blaise Pascal și Gottfried Leibniz au creat calculatoarele mecanice. Leibniz chiar visa la un calculus raționator, un limbaj universal care să rezolve orice dispută prin calcul matematic. Dacă Aristotel a oferit software-ul, adică logica, Blaise Pascal a făcut unul dintre primii pași uriași către hardware. În 1642, la doar 19 ani, Pascal a inventat Pascalina, considerată prima mașină de calcul mecanică din istorie care a fost utilizată în mod practic. Pascal a demonstrat că operațiunea intelectuală, precum adunarea sau scăderea, poate fi realizată de un obiect neînsuflețit. Dacă o mașină poate calcula, ideea că o mașină ar putea gândi a devenit dintr-o dată mult mai plauzibil. Pascalina folosea roți dințate pentru a gestiona trecerea peste ordin atunci când aduni 7 plus 5 și trebuie să porți cifra 1 la 10. Aceasta a fost o inovație tehnică incredibilă pentru acea vreme. Pascal și-a dorit să-și ajute tatăl, care era perceptor fiscal, să scape de munca obositoare de calcul. Aceasta rămâne și astăzi promisiunea principală a IA-ului, să preia sarcini repetitive pentru a lăsa omul să se concentreze pe creativitate. Deși era revoluționară, Pascalina nu s-a vândut bine pentru că era extrem de scumpă și greu de întreținut, însă ea a deschis drumul pentru alții. Leibniz a îmbunătățit-o adăugând mulțirea și împărțirea, iar Charles Babbage a dus conceptul mai departe în secolul XIX cu mașina analitică, care era deja un computer programabil, cel puțin teoretic. În 1950, Alan Turing publică Computing Machinery and Intelligence și propune faimosul test Turing. Întrebarea lui a fost simplă: pot mașinile să gândească? Tot în această perioadă, Isaac Asimov introduce în literatura SF cele 3 legi ale roboticii, modelând etica AI înainte ca aceasta să existe cu adevărat. John McCarthy, alături de Marvin Minsky, Nathaniel Rochester și Claude Shannon, a organizat conferința de la Dartmouth în 1956, unde termenul de inteligență artificială a fost folosit pentru prima dată. Premisa lor era optimistă: orice aspect al învățării sau al inteligenței poate fi descris atât de precis încât o mașină poate fi construită să-l simuleze. Primele succese din anii 60, cum ar fi Eliza, primul chatbot care simula un psihoterapeut, și Perceptonul, strămoșul rețelelor neuronale. Prima iarnă AI, circa 1974-1980, această perioadă a fost cauzată în principal de prăpastia uriașă dintre promisiunile nerealiste ale cercetătorilor și capacitățile tehnice reale ale vremii. Promisiunile neonorate, în anii 60, pionerii AI, precum Marvin Minsky, au prezis că o mașină capabilă să citească ziarul sau să aibă inteligență umană va apărea în mai puțin de 10 ani. Când acest lucru nu s-a întâmplat, investitorii și-au pierdut răbdarea. Raportul Lighthill, 1973, în Marea Britanie, James Lighthill a publicat un raport devastator care critica dur lipsa de progrese practice. El a susținut că AI-ul nu poate gestiona explozia combinatorică, adică creșterea exponențială a complexității problemelor. Limitările hardware, calculatoarele de atunci nu aveau puterea de procesare sau memoria necesară pentru a rula algoritmi complexi, ca și cum ai încerca să rulezi un motor de avion pe un șasiu de bicicletă. Retragerea finanțării DARPA, Defense Advanced Research Projects Agency, în SUA, agenția DARPA a început să finanțeze doar proiecte cu rezultate imediate și aplicabilitate militară directă, tăind astfel fondurile pentru cercetarea teoretică în AI. Iarna AI din perioada anilor 1980-1990 a fost a doua mare perioadă de declin din istoria inteligenței artificiale. A fost un moment de trezire la realitate, când entuziasmul exuberant și investițiile masive s-au lovit de limitările tehnice ale vremii. La începutul anilor 80, succesul a fost definit de sistemele expert. Acestea erau programe care imitau procesul decizional al unui expert uman
într-un domeniu foarte îngust, de exemplu diagnosticarea bolilor sau prospectarea mineralelor. Companiile au început să investească miliarde, crezând că aceste sisteme vor automatiza expertiza umană. Sistemele erau extrem de rigide, erau bazate pe reguli de tipul dacă, atunci, ceea ce le făcea greu de actualizat și incapabilă să învețe din experiențe noi. Dacă apărea o situație care nu era prevăzută în cod, sistemul crăpa spectaculos. În acea perioadă, software-ul de AI rula pe computere dedicate numite Lisp Machines. Acestea erau incredibil de scumpe, peste $100.000 per unitate. Producători precum Sun Microsystem, Apple și IBM au început să scoate computere de uz general, PC-uri și stații de lucru, care deveniseră mai rapide și mult mai ieftine decât mașinile specializate pentru Lisp. Peste noapte, o întreagă industrie de hardware pentru AI a dat faliment. În SUA, DARPA investise sume colosale în proiectul Strategic Computing Initiative, sperând să creeze vehicule autonome și sisteme de luptă inteligente. Când rezultatele au întârziat să apară, deoarece tehnologia de procesare de atunci pur și simplu nu era suficientă, finanțarea a fost tăiată drastic. Deși a fost o epocă a deziluziei, iarna AI a avut și efecte benefice, forțând cercetătorii să abandoneze abordările pur simbolice de logică rigidă și să se concentreze pe noi metode. Rețelele neuronale, în timp ce finanțarea oficială era scăzută, cercetători precum Geoffrey Hinton a continuat să lucreze la backpropagation, punând bazele pentru ceea ce numim astăzi deep learning. A doua abordare era cea probabilistică, s-a trecut de la certitudinea regulilor stricte la gestionarea incertitudinii prin statistici. Iarna AI s-a încheiat treptat spre sfârșitul anilor 90, un moment simbolic de dezgheț a fost anul 1997, când computerul Deep Blue de la IBM l-a învins pe Garry Kasparov la șah. Acesta a demonstrat că prin forță brută de calcul și algoritmi mai buni, AI-ul poate depăși performanța umană în domenii complexe. Era datelor și a deep learning-ului din 2010 până în prezent. Explozia actuală nu se datorează doar unor algoritmi noi, ci mai ales puterii de calcul, GPU și a volumului uriaș de date de pe internet. Anul 2012 reprezintă momentul AlexNet în recunoașterea vizuală. A fost punctul de cotitură care a demonstrat că rețelele neuronale profunde, deep learning, nu sunt doar un concept teoretic, ci cea mai eficientă metodă pentru procesarea imaginii. În fiecare an, cercetătorii se întreceau în recunoașterea obiectelor dintr-o bază de date masivă numită ImageNet, peste 1 milion de imagini. Echipa condusă de Alex Kricevski, Ilya Sutskever și George Frey Hinton a obținut o rată de eroare de doar 15,3%. În 2016, AlphaGo învinge campionul mondial la Go, demonstrând că AI-ul poate stăpâni intuiția și strategia complexă. În prezent, modelele de tip Transformer, cum sunt cele din spatele GPT sau altele similare, au schimbat complet modul în care mașinile înțeleg limbajul uman. AI-ul este campion al statisticilor și al recunoașterii de tipare. Pentru a ajunge la performanțele de astăzi, modelele sunt antrenate pe seturi de date gigantice care pot fi clasificate în câteva categorii mari. Cea mai mare parte a informației vine din scanarea internetului. Seturi de date precum Common Crawl stochează petabits de date colectați de pe miliarde de pagini web de-a lungul anilor. Următoarea sursă sunt site-urile de știri și articolele pentru a înțelege evenimentele curente și stilul jurnalistic. Apoi urmează blogurile și forumurile, de exemplu Reddit. Acestea ajută AI-ul să învețe cum vorbesc oamenii în mod natural, argoul și structura dialogului. Și în final, Wikipedia este considerată standardul de aur pentru date structurate și fapte verificate. Pentru a stăpâni gramatica complexă, narațiunea și reționamentele profunde, modelele sunt antrenate pe biblioteci digitale, cum ar fi Google Books sau proiectul Gutenberg. Cărțile oferă o coerență mult mai mare decât postările de pe rețelele sociale, ajutând AI-ul să obțină un fir logic pe durate mai lungi de text. Modelele care pot scrie cod, precum cele din familia GPT sau Gemini, au citit sute de milioane de linii de cod public de pe platforme ca GitHub și Stack Overflow. Aici AI-ul învață nu doar limbaje de programare, Python, Java, C++, ci și cum să rezolve probleme logice pas cu pas. Pentru a fi precis în domenii tehnice, AI-ul este hrănit cu ArcSieve, lucrări științifice și cercetări de ultimă oară, precum și baze de date juridice sau medicale, documente oficiale care necesită un limbaj extrem de specific. Cum învață propriu-zis din aceste surse, procesul nu este o simplă memorare, ci mai degrabă o transformare a textului în numere și probabilități.
Această învățare se face prin colectare de date care sunt adunate din sursele menționate mai sus, curățare, preprocessing, se elimină conținutul duplicat, spamul sau textele fără sens și tokenizare. Textul este spart în unități mici numite tokens, cuvinte sau fragmente de cuvinte. De asemenea, se mai realizează o antrenare, modelul încearcă să ghicească următorul token dintr-o frază, primind puncte când reușește și corectându-se când greșește. Fine-tuning, ajustare, intervin oameni prin procesul numit RLHF, Reinforcement Learning from Human Feedback, pentru a învăța modelul să fie util, politicos și să evite răspunsurile periculoase. Pe deosebire de anii 80, când cercetătorii trebuiau să introducă manual reguli logice de tipul dacă are aripi pe pasăre, AI-ul modern își extrage singur regulile din volum masiv de date. Este diferența dintre a învăța o limbă străină, citind un dicționar, versus a învăța străin din țara respectivă. Procesul prin care se decide ce intră în creierul modelului și ce este filtrat se numește moderarea datelor și alinierea, alignment. Nu este doar o triere automată, implică o armată de oameni și algoritmi care lucrează pe mai multe straturi. Filtrarea la nivel de grămadă, Big Data Filtering. Înainte ca modelul să vadă datele, se folosesc filtre automate pentru a curăța internetul de zgomot. Corul de calitate, se folosesc algoritmi care compară un text de pe un site obscur cu textul de pe Wikipedia. Dacă textul este plin de greșeli gramaticale, reclamele agresive sau pare generat de boți vechi, este eliminat. Eliminarea PII, Personally Identifiable Information. Se scalează datele pentru a șterge nume de telefon, adrese de card sau CNP-uri care ar fi putut fi expuse public din greșeală. Definirea toxicității prin liniile directoare guideline. Companiile precum Google, OpenAI sau Meta creează manuale de sute de pagini pentru evaluatori umani. Aceste documente definesc clar ce înseamnă hate speech, discurs care instigă la violență sau discriminare, dezinformare medicală legală, surse care promovează leacuri false sau sfaturi juridice periculoase, conținut explicit, filtre stricte pentru pornografie sau violență extremă. RLHF, intervenție umană, secretul educației. Reinforcement, Learning from Human Feedback, învățarea prin consolidare din feedback uman, este etapa în care AI-ul învață manierele. Mii de contractori umani primesc două variante de răspuns de la AI la aceeași întrebare. Ei trebuie să aleagă care răspuns este bun, mai onest și mai sigur. Dacă AI-ul alege o sursă de informație toxică sau nepoliticoasă, omul îl penalizează, iar modelul își ajustează parametrii matematici pentru a nu mai repeta greșeala. Problema prejudecăților, bias. Aici apare partea delicată, deoarece internetul este scris de oameni, el conține prejudecăți rasiale, de gen, culturale. Mare provocare este că dacă filtrezi prea mult, riști să cenzurezi AI-ul sau să-l faci să ignore realități istorice. Dacă filtrezi prea puțin, AI-ul poate deveni rasist sau ofensator, cum s-a întâmplat cu celebrul bot Tai al Microsoft în 2016, care a devenit toxic în mai puțin de 24 de ore, după ce a interacționat cu utilizatorii pe Twitter. Întrebarea principală este cine decide ce e corect. În prezent, decizia aparține marilor corporații tehnologice, ceea ce ridică întrebări despre subiectivitate. Un AI antrenat în SUA s-ar putea să aibă valori diferite față de unul antrenat în China sau în Europa din cauza culturii și a legilor locale. AI-ul modern nu rulează eficient pe un procesor obișnuit ca cel de la un laptop de birou, ci are nevoie de o arhitectură masiv paralelizată, iată componentele cheie hardware care formează corpul fizic al inteligenței artificiale. GPU, Graphics Processing Unit. Deși au fost create pentru jocurile video, GPU-urile, plăcile video sunt acum inima AI-ului. Un procesor normal, GPU, are câteva nuclee puternice care fac sarcini complexe una după alta. Un GPU are mii de nuclee mici care fac calcule matematice simple simultan. Deoarece antrenarea unui model de AI presupune miliarde de înmulțiri de matrice, matematică de bază, dar volum uriaș, GPU-ul este de sute de ori mai rapid. TPU, Tensor Processing Unit. Acestea sunt chipuri specializate create de Google special pentru creierul AI. În timp ce GPU-ul este bun la anumite lucruri, grafică video AI, TPU-ul este construit exclusiv pentru a procesa tensori, structurile de date pe care funcționează rețelele neuronale. Este practic un hardware-croid după forma algoritmului. Infrastructura de tip cluster, supercomputerele, modele mari rulează în centre de date, data centers imense. Sute de mii de GPU-uri sunt legate prin cabluri de fibră optică,
ultra-rapide pentru a lucra ca un singur creier gigant. Memoria HBM, High Bandwidth Memory, datele trebuie să circule extrem de repede între stocare și procesor. Fără această memorie specială, procesorul ar sta degeaba așteptând datele. Edge AI-ul este hardware-ul de buzunar, nu tot AI-ul trăiește în centre de date, telefonul are probabil un NPU, Neural Processing Unit. Acesta este un mic segment din procesorul telefonului care se ocupă doar de sarcini precum recunoașterea facială, Face ID sau îmbunătățirea pozelor în timp real, fără a consuma bateria excesiv. Un aspect fascinant și îngrijorător în același timp al hardware pentru AI este consumul de energie. Antrenarea unui model mare poate consuma la fel de mult curent cât câteva sute de gospodării într-un an întreg. De aceea, răcirea acestor centre de date este o provocare inginerească masivă. Unele sunt construite sub pământ sau în zonele reci, cum este Scandinavia, pentru a economisi energie la răcire. Acum că am văzut istoria și etapele care au dus la crearea inteligenței artificiale, putem spune că fără industria jocurilor video, care a forțat evoluția plăcilor grafice, probabil că astăzi nu am fi avut explozia de inteligență artificială pe care o vedem în prezent. Și dacă tot am abordat domeniul dezvoltării științei care a dus la crearea inteligenței artificiale, să ne amintim ce spunea Leonardo da Vinci despre știința care devine vizibilă prin pictură și devine audibilă prin muzică. Ca o concluzie la acest episod în care am abordat istoria și etapele care au dus la apariția inteligenței artificiale, putem spune că AI-ul a preluat sarcinile repetitive ale omului pentru a oferi timpul liber ca să se ocupe de creativitate și viață spirituală. Vă mulțumesc că ați vizionat prima parte a episodului Inteligența Artificială și Conștiința Umană, iar în următorul episod vom aborda modul în care AI-ul va influența în viitor viața oamenilor de pe planeta Pământ, precum și expansiunea conștiinței umane care îi va oferi răspunsul la întrebarea de unde vine și care este scopul umanității în creația acestui univers. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe.